salutare! Bine v-am regăsit la un nou episod al Călătoriilor cu Gust. De această dată suntem în raionul Evineț, la Trinca, satul Trinca. Ne aflăm aici înconjurați de două stânci enormisime și care cu siguranță ascunde istorii deosebite. De ce deosebite? Pentru că, spre exemplu, această stâncă poartă denumirea stânca elefantului, iar cealaltă care o să escaladăm poartă denumirea stâncii porumbelului. Și mai cu seamă că aceste două stânci sunt separate sau despărțite de un râu al dragostei. De ce anume al dragostei? Aflați din acest episod. Haideți, urmăriți-mă! Trinca, în defileul Trinca. Acest defileu minunat a fost scurtat de către apele râului Draghiștei. Localnicii spun râul Dragostei, fiindcă este o legendă, spune că se iubea o fată cu un băiat pe malul acestui râu și de la ei a venit și denumirea râului. Acest râu este izvorăște undeva din regiunea Cernăuța, are o lungime de 67 de kilometri. Asta este grota elefantului, fiindcă dacă ne uităm, când o să ne uităm de sus, de pe stâncă, o să fim cu parcă ar semăna cu... A, cu un elefant. Un elefant. Și invers, dacă urci pe asta, înseamnă porumbel. Dar de ce este porumbel, nu știu, așa au numit-o localnicii. Am înțeles. Adică științific, arheologii îi spun grota lui Scridon, dar localnici îi spun grota elefantului. Și aceste stânci de la Trinca au fost cumva explorate pe timp de pandemie mai mult de turiști sau... Puțin cunosc despre acest loc, puțin turiști din Republica Moldova cunosc, dar cei care vin, care se adresează la noi, numai decât ei aducem în locurile date ca să vadă frumusețea acestor locuri. Deci acolo, în partea opusă a defileului, cândva au fost cuptoare pentru arderea pietrei de var. Pentru că aici se extragea piatra de var. Și cuptoarele astea, anume cuptoarele, tot reprezintă un atracție turistică. Cum arătau ele, cum se ardea varul. Cred că ar fi și ea un punct turistic ar fi pentru vizitatori. Pentru că eu am văzut, sunt foarte interesante. Spuneau pe câteva zile, se închideau, spunea piatra acolo, se dădea foc. Era un... complex întreg. Și ca să ajungeți în partea cealaltă a defileului Trinca, partea porumbelului, cum am zis eu, parcurgem această potecuță și găsim aici o fântână cu cumpănă. Veche, de probabil are... Da, să încercăm să le iau? Nu. Iată, uitați-o. Așa. Super. E colacul fântânii care le datează probabil de un secol și... Nu este scris anul, dar cu siguranță este un autentic al locului nostru, care merită să vii, să-l vezi, să pui mâna pe el, de ce nu? Pentru că atunci când dai mâna cu istoria, te simți și mai bine pe suflet și când ajungi la bătrânețe, spui că nu zadar ai trecut prin această viață, pentru că ai dat mâna cu istoria. Ziceam, când treceți pe la defileul Trinca și trecem prin această potecă, uitați-vă ce case autentice din nordul Moldovei. Iată una dintre ele, dacă o puteți vedea în aceste momente. Mă dau un pic mai jos, ridic camera și vedeți doar fruntea mea și casa. Și stânca porumbelului. Uite așa. Cum îi străiți lângă stânca asta?
vin, dar nu vin pije, vin pe altul, da? De supra, după fetește. Da, și așa de multe coste, da, să se vin. Ați urcat? Am urcat, m-am săturat. Da? Gata, nu mai vreți să urcați stâncile. S-a gătit. Gata, dealul-i mare. Dealul-i mare și ne dați nou rândul, a? Să ies unui braț. Acolo, în vârful stâncii, avem o cruce, o răstignire. Și atunci când oamenii ajung în vârful stâncii, să-și iau o gură de aer și să mulțumească Domnului că au ajuns cu bine acolo. Hei, prieteni călători, iată, încerc să ajung în vârful stâncii Porumbelul, din defileul natural Trinca. Este așa o zi de decembrie frumoasă, plină de vânt, dar interesantă. Se spune că altitudinea acestei stânci este peste 100 de metri, așa că mai avem un pic și ajungem la o răstignire. Acea răstignire la care fiecare drumeț poate să-și tragă sufletul și să mulțumească celui de sus că a ajuns cu bine și cu sănătate. Iată, am ajuns într-un alt pisc al defileului Trinca. Într-adevăr, este o priveliște mirifică, așa că eu zic că cuvintele sunt de prisos aici. Las ca imaginea să vorbească de la sine și cu siguranță o să vă convingeți de acest lucru, că important este să contemplezi cu natura. Iar acest loc, defileul Trinca, este numai bun pentru asemenea fapte. Descoperit arheologia aici, pentru ca să cunoască și cei care ne urmăresc. Deci aici au fost arheologii care au determinat că în acest loc a fost găsit un sat din preistorie și care au determinat că, într-adevăr, chiar și aici, în această grotă, au găsit urme ale oamenilor preistorici. Dar din cauza că arheologia, ca să scoată, să determine tot asta, deci este nevoie de finanțe foarte, foarte multe ca să ducă până la capăt lucrul arheologiei. Înțeles. Deci episodul ăsta este și un apel către autorități sau cei care sunt responsabili de, eu știu, hai să zic, a salvgarda patrimoniul nostru. Iată, să găsească finanțe sau resurse financiare necesare pentru ca să rămână ajutor arheologilor și să, hai să zic eu, cu exactitate să spună de unde ne tragem noi și care au fost pe bune urmele acestor locuri. Mai cu toamnă atât dacă noi suntem aici la Trinca. Și oamenii vin vara aici dacă este o vreme toridă și dacă ajung în acest loc se pot răcori foarte ok. Vara este foarte răcoare, dar ați observat chiar și acum este rece afară, noi am intrat. Da, bate un vânt enorm și este chiar sunt temperaturi foarte reci, dar toate când ne-am băgat aici este destul de cald și bine. Da. Așa că veniți. Încă un lucru curios, stimați călători, repede, din
portalul de călătorii cu gust. Iată acest defileu Trinca, se remarcă și prin faptul că are o floră petrofilă, așa în limbajul de specialitate. Eu cred că îmi place și mai place pentru că vedem flora care este acest defileu. Așa că speranța să rămâneți impresionați de tot ce este aici. Thank you.